Salutare toată lumea și bine la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Shadow Fight 2. Am văzut că am mai vrut să fac așa pentru că nu prea am văzut susținere la primul episod. Nu am nevoie. Acum vedeți că merge mai bine. Mi-am mai schimbat. Să vă arăt că pot să dau ăsta jos. Nu glumesc. Nu glumesc, chiar pot să dau jos. Dacă te chinui puțin. Poți să dai jos dacă te chinui. Vedeți? L-am dat jos. Faceți un screenshot. Așa. Mai aici. Așa. Turnament să vedem. Ne bătem cu Iron. Dar nu pot să-l bat pe ăsta, frate. Băi, nici măcar nu la tine. Nu! Ce ești tu că mi-a luat el? Dar frate, mi-a dat și alea jos. Nu e bine, mi-a dat una. Nu putem înseamnă. Le-am dar nu plac. Mai mult îmi place asta cu arme. Le-astea le-am bătut pe Brick. Că dacă nu le aveam, nici acum nu le băteam. Uite! Așa, nu merit. Bă, frate! Nu pot să bat pe Iron. Să dau asta mai încet puțin. Deci nu pot să-l bat. Frate. Insane, aici la Lynx ăsta nu pot să-l bat pe Nether pentru că, da? Nu pot. E imposibil. Ăsta îmi dă una. La câte combo-uri îi dau, n-am cum să-l bat. Să vedeți că îi dau multe combo-uri, dar ce ești tu că te-mi dă cu un de ăla? Dracu, ia de armele jos. Știu cât îmi scade. Doar dacă ia de armele jos, da. E imposibil să-l bat.
Trebuie să iau următoarele arme ca să bat pe ăsta. Trebuie să fac level 4. Bă, dar uite-te și tu ce-mi face! Eu sunt ca un... Sean ăla. Primul, eu sunt ca un... De la pentru am doar 2 bănuți, doar un first strike. Șoc. N-am ceva imposibil. Aici e normal, hai să vedem o luptă și acolo. Și aici ninja versus fata asta. Să crezi că mă bați, ești fată. Mă bat. Era aproape, dar nu mai bătut. Sper să vă placă această serie. Bă, frate! Intrarea la un astfel de aquapark costă pe un bucureștean aproximativ 40 de lei, însă dacă alege o piscină ceva mai de fițe, dacă e să spunem așa, trebuie să plătească aproape 100 de lei pentru intrare și sunt extrem de multe posibilități în capitală și după cum foarte mulți bucureșteni au ales să iasă din casă și să se răcorească într-un fel sau altul la ștrandurile și piscinele deschise din București. Great, mi-a dat. Sau sunt un titan pentru mine. Și-mi dă 5. De ce-mi dai mă doar 2? Bă, frate, nu-i corect. Ce mult mai am. Hai, survival. Aoleu, ce puțin. Hai mă să las să-i dea și voi direct. Dar îmi plac armură. Hai să ies. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, să dați un like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!